everyone, I'm Bianca and you are on my channel. Because it's my first YouTube video, I thought I'd tell you a few things about me. 1. Numele meu gândit pentru YouTube este Bianca. 2. Ador să cânt și să dansez. 3. Am participat la câteva concursuri de dans. 4. Pentru că stau la o comună și având multe concerte am fost și eu invitată să cânt. 5. M-am gândit să mă apuc de YouTube pentru că mă plictiseam în carantină. 6. Nu îmi plac hateri. 7. Am 13 ani. 8. Sper ca într-o zi să scot muzică nouă, cânt de la 5 ani. 10. Dansez de 3 ani. Sper că v-a plăcut acest video, vă